să mă atace și câinele a luat. Haide, mine, haide, Pita, ce face cu tine? Trebuie să-ți dai la familia de țigană. Ce să zici tu acolo? Ce? Nu vorbi așa. De ce? N-am zis. Vezi, nu-ți place să zic gândul așa. Mă ia. Acum o întrebare, mă rog, profesională. Sigur, am văzut demonstrația asta impresionantă, v-a protejat. Pe mine mă interesează aveți câini antrenați pentru ori, care să conducă un ori, să vină, să la mică, asta ar fi foarte